Bun venit! În acest videoclip vom explora puterea transformatoare a conștiinței, o unealtă unică la îndemâna noastră pentru a ne schimba realitatea. Tot ceea ce experimentăm începe în mintea noastră, în acel spațiu profund și personal unde se nasc percepțiile, emoțiile și dorințele noastre. Astăzi vei descoperi cum, preluând controlul asupra conștiinței tale, poți nu doar să înțelegi lumea din jurul tău într-un mod cu totul nou, ci și să-ți modelezi viața din interior. Te invit să rămâi până la finalul acestui videoclip, pentru că în minutele următoare vei învăța despre dualitatea minții conștiente și subconștiente și cum cele două se unesc pentru a crea realitatea pe care o trăiești. În plus, vei cunoaște o lege puternică și practică, legea asumării. Acest principiu îți va permite să îți asumi de pe acum dorințele tale ca fiind deja împlinite, creând condițiile necesare ca subconștientul să le transforme în realitate. La finalul acestui videoclip vei avea acces la informații valoroase despre cum să aplici aceste cunoștințe și să-ți ridici vibrațiile, atingând un stadiu de pace, succes și plenitudine. Aceasta este oportunitatea ta de a descoperi înțelepciunea necesară pentru a transforma fiecare aspect al vieții tale. Însoțește-ne în această călătorie și descoperă puterea de a fi creatorul conștient al propriei tale realități. Capitolul 1. Puterea transformatoare a conștiinței. Introducere în conștiința ca realitate unică. Conștiința este nucleul experienței noastre. Tot ce percepem și experimentăm începe de la ea. Din acest loc de creație internă, interpretăm și proiectăm percepțiile noastre în lumea exterioară. Asta înseamnă că, în realitate, tot ceea ce experimentăm nu este decât o reflecție a conștiinței noastre. Când acceptăm această idee, ne dăm seama de responsabilitatea profundă și puterea pe care o avem asupra vieților noastre. Conștiința, așadar, este mai mult decât simpla percepție a realității noastre. Este motorul și baza a tot ceea ce ne înconjoară. Ne mișcăm printr-o lume care răspunde constant conștiinței noastre, ceea ce deschide o poartă către transformarea vieții noastre. Schimbarea conștiinței este, prin urmare, primul pas spre crearea unei noi realități. Înțelegând acest adevăr, viața noastră încetează să fie o serie de evenimente aleatorii și devine o operă de artă, o reflecție a percepției noastre interioare. Astfel, în loc să fim simpli spectatori, ne asumăm rolul de creatori activi, capabili să ne conducem viața în funcție de ceea ce cultivăm în interiorul nostru. Dualitatea în conștiință, conștient și subconștient. Conștiința umană este un sistem dual, compus din mintea conștientă și subconștientă, două fațete care lucrează împreună pentru a modela experiențele noastre. Mintea conștientă este mintea analitică, partea care observă și judecă. Este partea din noi care evaluează ceea ce vedem, auzim și percepem, interpretând fiecare informație. Pe de altă parte, subconștientul este mintea creativă, receptoarea a tot ceea ce îi transmite mintea conștientă. Nu evaluează și nu pune la îndoială ceea ce îi se dă. Pur și simplu îl primește ca pe un ordin și acționează în consecință. Când trimitem o emoție sau un gând constant subconștientului, acesta o percepe ca pe o comandă. Cu alte cuvinte, ceea ce gândim cu intensitate și emoție devine o programare pentru mintea noastră subconștientă. Aici se află secretul oricărei creații. Subconștientul nu distinge între real și imaginar. Ia fiecare impresie pe care o primește ca pe o realitate și se ajustează pentru a o manifesta. Înțelegerea acestei dualități și capacitatea conștiinței noastre de a influența ambele părți este cheia pentru a controla și a ne conduce viața
în funcție de dorințele noastre. Legea asumării și aplicarea sa practică. Legea asumării ne învață că ne putem atinge obiectivele asumându-ne că acestea sunt deja realizate. Această lege ne provoacă să experimentăm emoțional realitatea pe care o dorim înainte de a o vedea manifestată în lumea fizică. Asumarea nu înseamnă doar să ne dorim ceva, ci să credem că este deja al nostru și, în acest fel, să simțim bucuria de a-l avea. Astfel, subconștientul acceptă această emoție ca pe un fapt și lucrează pentru a o transforma în realitate. Cheia constă în sentiment. Dacă dorim pace, să ne asumăm acea pace ca parte a vieții noastre și să o simțim profund. Dacă dorim succes, să vizualizăm și să asumăm că am atins deja acel succes, simțind emoția și recunoștința de a-l avea. Legea asumării este un instrument puternic care ne permite să ne modelăm realitatea în conformitate cu visele și dorințele noastre. Practicând-o, descoperim cum să ne transformăm gândurile și sentimentele pentru a reflecta viața pe care dorim să o trăim. Capitolul 2. Subconștientul ca și creator silențios. Puterea creativă a subconștientului. Subconștientul este ca un teren fertil în care se plantează toate impresiile pe care îi le dă mintea conștientă. Acest teren acceptă fiecare gând și emoție pe care le transmitem cu intensitate, fie ele pozitive sau negative. Fără a pune întrebări, fără a discrimina între bine și rău, subconștientul primește și hrănește tot ceea ce plantăm în el. În acest pământ mental, gândurile de iubire, succes, pace și abundență au același potențial de creștere ca și gândurile de îndoială, frică și lipsă. Fiecare gând pe care îl găzduim în subconștient acționează ca o sămânță care, în timp, devine realitate. Această înțelegere ne invită să fim foarte atenți și conștienți de ceea ce plantăm în mintea noastră în fiecare zi. Asumând o postură conștientă asupra emoțiilor și gândurilor noastre, cultivăm un teren fertil pentru pace, abundență și iubire în viața noastră. Dacă dorim să experimentăm rezultate pozitive, trebuie să plantăm gânduri de aceeași calitate în subconștient, deoarece, ca și creator silențios, această parte a minții urmează doar instrucțiunile pe care îi le dăm. Influența sentimentului în subconștient. Sentimentul este elementul care transformă un gând într-o impresie de durată în subconștient. Atunci când simțim profund o idee sau o emoție, impregnăm subconștientul cu acea stare mentală, iar acesta o acceptă ca pe o realitate. Asta înseamnă că nu este suficient să ne gândim la ceea ce ne dorim. Trebuie să îl simțim. Cheia pentru a manifesta dorințele noastre nu stă în simpla repetare a afirmațiilor goale, ci în crearea unui sentiment autentic de recunoștință, bucurie și satisfacție în jurul lor. Dacă îți dorești abundență, nu te gândi doar la ce înseamnă asta. Simte-o în fiecare fibră a ființei tale, ca pe o experiență reală. Această emoție este cea pe care subconștientul o acceptă și o ia ca pe un adevăr. În timp, aceste impresii emoționale devin parte din programarea noastră mentală și ne conduc să experimentăm în exterior ceea ce simțim intens în interior. Această putere de transformare este adevărata esență a subconștientului ca și creator. Reprogramarea subconștientului pentru succes. Reprogramarea subconștientului este posibilă atunci când suntem conștienți de modelele noastre de gândire și lucrăm activ pentru a le înlocui cu idei și emoții pozitive noi. Reprogramarea implică observarea gândurilor și sentimentelor pe care le avem, identificarea celor care ne limitează creșterea și înlocuirea lor cu idei care promovează bunăstarea noastră. Putem imagina această reprogramare ca pe o curățenie mentală, în care eliminăm gândurile de îndoială și lipsă și le înlocuim cu gânduri de succes și abundență.
Acest proces nu se întâmplă peste noapte. Este o muncă constantă și disciplinată care necesită atenția noastră deplină. În timp, gândurile noastre constructive devin parte din viața noastră, iar subconștientul începe să reflecte această nouă programare în realitatea noastră exterioară. Aceasta este puterea reprogramării. Să învățăm să umplem subconștientul cu gânduri de succes, astfel încât viața noastră să reflecte abundența pe care o cultivăm intern. Capitolul 3. Practica sentimentului dorinței împlinite. Tehnica vizualizării și dorința împlinită. Vizualizarea este practica de a ne imagina dorința noastră ca fiind deja împlinită, experimentând-o cu toate simțurile noastre. Această tehnică ne ajută să ne conectăm emoțional cu rezultatul pe care dorim să îl vedem manifestat în viața noastră. Nu este vorba doar de a vedea imaginea mentală. Este important să simțim acea experiență ca și cum ar fi reală. Vizualizarea eficientă include detalii precum culori, sunete, texturi și chiar mirosuri pe care le asociem cu împlinirea dorinței noastre. În această practică ne vedem deja în posesia a ceea ce ne dorim, trăind viața pe care o visăm și simțim fiecare emoție a acelei realități. Cheia este să susținem vizualizarea suficient de mult timp pentru ca subconștientul să o accepte ca pe o realitate. Pe măsură ce facem asta, gândurile și emoțiile noastre se aliniază cu manifestarea dorințelor noastre, transformându-ne viața din interior. Momentul somnului. Moment cheie pentru subconștient. Înainte de a adormi, mintea intră într-o stare de relaxare profundă, ceea ce face ca subconștientul să fie deosebit de receptiv la impresii. Acesta este un moment privilegiat pentru a practica vizualizarea dorințelor noastre ca fiind deja împlinite, deoarece subconștientul absoarbe informația fără rezistență. Putem profita de această fereastră mentală pentru a programa subconștientul cu gânduri și sentimente pe care dorim să le vedem manifestate în viața noastră. De exemplu, înainte de a adormi, putem vizualiza realizările noastre, să simțim pacea și abundența pe care ni le dorim și să lăsăm aceste emoții să se înregistreze în subconștient. Pe măsură ce dormim, subconștientul continuă să lucreze la această impresie, aducându-ne mai aproape de realizarea viselor noastre în fiecare zi. Menținerea alinierii emoționale zilnic. Vizualizarea nu se limitează la o practică izolată. Necesită să menținem o aliniere emoțională constantă cu dorința noastră. Asta înseamnă că, chiar și atunci când întâmpinăm provocări, revenim la acea emoție de dorință împlinită. Menținerea acestei alinieri este esențială, deoarece subconștientul răspunde mai bine la o emoție constantă și susținută decât la o intenție trecătoare. Pe parcursul zilei, putem să ne amintim vizualizarea noastră și să evocăm sentimentul pe care dorim să-l experimentăm. Acest obicei întărește programarea noastră mentală și ne ajută să trăim într-o armonie constantă cu dorințele noastre, permițând subconștientului să acționeze pentru a materializa acea realitate în viața noastră. Capitolul 4. Dualitatea și puterea interioară a ființei. Înțelegerea dualității sinelui interior și exterior. Fiecare dintre noi trăiește într-o stare de dualitate. Există sinele exterior, vizibil pentru ceilalți, și sinele interior, conștiința noastră și nucleul creației. De multe ori, această dualitate este interpretată ca o luptă, deoarece, în timp ce exteriorul este condiționat de aparențe și opiniile lumii, interiorul este un spațiu de autenticitate, liber de impunerile externe. Sinele nostru interior este sursa oricărei manifestări și, în același timp, reflecția conexiunii pe care o avem cu dorințele noastre cele mai profunde și esența noastră adevărată. Când ignorăm această dualitate, este ușor să ne pierdem în cerințele și judecățile externe, uitând că puterea vieții noastre se află în interior.
Manifestarea autentică apare atunci când recunoaștem această dualitate și învățăm să o aliniem, astfel încât ceea ce ne dorim în adâncul sufletului să fie vizibil și în lumea exterioară. În acest echilibru găsim pace, claritate și direcție, deoarece sinele nostru exterior încetează să depindă de opiniile altora și devine o extensie naturală a conștiinței noastre interioare. Alianța dintre conștient și subconștient. Manifestarea dorințelor noastre necesită o alianță între mintea conștientă și subconștient. Acest echilibru asigură că intențiile și sentimentele noastre lucrează împreună, eliminând contradicțiile care ar putea împiedica realizarea dorințelor noastre. Mintea conștientă este ca un capitan care stabilește direcția, în timp ce subconștientul este forța care propulsează nava. Fără o aliniere clară între cele două, intențiile noastre își pierd din putere, deoarece subconștientul are nevoie de o direcție fermă pentru a manifesta ceea ce îi transmite conștientul. Prin practicile de vizualizare și aliniere emoțională, întărim această alianță, asigurându-ne că subconștientul este impregnat cu aceeași certitudine pe care o are mintea conștientă. Acest capitol oferă metode specifice pentru a cultiva această conexiune, ajutând ascultătorul să identifice eventualele blocaje interne și să le transforme într-o energie constructivă care să stimuleze realizarea dorințelor sale. Pe măsură ce perfecționăm această alianță, acțiunile, emoțiile și gândurile noastre încep să reflecte o coerență care se traduce într-o viață mai armonioasă și satisfăcătoare, lipsită de contradicții interne. Credința, persistența și pacea interioară. Credința este un instrument esențial pentru a susține manifestarea dorințelor noastre. Însă, în acest context, credința nu este doar așteptarea pasivă ca ceva să se întâmple, ci certitudinea activă că dorințele noastre sunt deja în curs de realizare. Credința este forța care ne permite să ne menținem în mijlocul dificultăților, păstrând viziunea și emoțiile noastre aliniate cu dorința împlinită. Această credință devine ancora care stabilizează emoțiile și gândurile noastre, mai ales în momente de îndoială sau incertitudine. Persistența, la rândul său, este angajamentul constant de a rămâne în această stare emoțională de certitudine și recunoștință, indiferent de circumstanțele externe. În acest capitol, explorăm cum credința și persistența generează o pace interioară care ne permite să avansăm în viață fără teamă, știind că suntem pe drumul cel bun. Pacea apare atunci când înțelegem că realitatea noastră nu depinde de evenimentele exterioare, ci de capacitatea noastră de a menține o conexiune stabilă cu dorințele și obiectivele noastre. Această stare de pace devine sursa unei energii reînnoite, care ne hrănește mintea și spiritul și ne întărește capacitatea de a manifesta o viață care reflectă cele mai profunde aspirații ale noastre. Puterea interioară și autocreația, puterea de creație, dorința de succes și pacea se află în interiorul nostru, așteptând să fie activate. Manifestarea este mai mult decât atragerea lucrurilor spre noi. Este expresia naturală a ceea ce suntem în esență. Pe măsură ce învățăm să lucrăm cu conștiința noastră și subconștientul, dezvoltăm o înțelegere profundă că nu suntem limitați de circumstanțele exterioare, ci că avem puterea de a ne redefini viața în orice moment. Adevărul acesta ne oferă libertate și ne eliberează de dependența de factori externi pentru a ne simți împliniți sau fericiți. În practică, asta înseamnă că fiecare zi este o oportunitate de a prelua controlul vieții noastre și de a o modela conform voinței noastre. Indiferent de ce am trăit în trecut, fiecare moment ne oferă posibilitatea de a începe din nou, de a ne reconecta cu adevărata noastră esență
și de a manifesta o realitate aliniată cu valorile și visurile noastre. Puterea este în tine. Aliniază-ți sinele interior cu dorințele tale și observă cum lumea începe să reflecte lumina și autenticitatea ta. Pentru mulți începători, aceste informații pot fi confuze și greu de înțeles. Conceptul de conștiință, subconștient și manifestare par abstracte la început, iar unii ar putea chiar să se îndoiască de eficacitatea lor. Este natural să existe astfel de îndoieli, deoarece mintea umană obișnuită este învățată să creadă doar în ceea ce poate vedea și atinge. De aceea pregătim o serie de 150 de episoade de audiobook concepute pentru a te ghida pas cu pas, de la cele mai simple noțiuni la cele mai profunde niveluri de autocunoaștere și manifestare. Vrem să te însoțim în fiecare etapă, să te luăm de mână astfel încât să poți înțelege și aplica aceste principii cu claritate și încredere. Această călătorie către stăpânirea vieții tale și realizarea dorințelor nu este ceva ce se obține peste noapte. Manifestarea, controlul subconștientului și alinierea minții și a inimii necesită multă practică și dedicare. Adesea, drumul spre succesul personal și autorealizare nu este ușor, iar realitatea este că nu toți sunt dispuși să-l parcurgă până la capăt. Multe persoane nici măcar nu încearcă să pornească pe acest drum, iar cei care o fac, de obicei, renunță când întâlnesc adversități, când stresul, frica sau disconfortul devin greu de suportat. Dar exact în acele momente este cel mai important să mergi mai departe. Dacă ești aici, urmărind acest videoclip și explorând aceste idei, este pentru că în tine există o scânteie de curaj și dorința de a trăi o viață plină și autentică. Acest impuls este primul pas pe un drum care necesită voință și un angajament sincer față de tine însuți. Doar cei dispuși să înfrunte dificultățile, să învețe din fiecare experiență și să rămână fermi în fața provocărilor, vor reuși să își deblocheze întregul potențial și să atingă viața pe care și-o doresc. Suntem aici pentru a te ajuta la fiecare pas al acestei aventuri. Vrem să știi că nu ești singur pe acest drum. În fiecare episod, în fiecare reflecție și în fiecare învățătură, vei găsi instrumente și ghiduri menite să te susțină. Împreună vom explora aceste principii într-un mod clar și simplu, pentru ca tu să le poți integra în viața ta și să le transformi în realitate. Drumul către succes și pace interioară nu este ușor, dar suntem aici să te însoțim. Iar dacă ești dispus să avansezi cu hotărâre și constanță, vei descoperi puterea de a-ți transforma viața. Ajungând la finalul acestui audiobook, te invit să reflectezi asupra puterii incredibile care se află în tine, asupra capacității tale de a crea o viață plină, iubitoare și abundentă. Înțelegerea faptului că conștiința și emoțiile noastre sunt elementele cheie pentru a manifesta orice schimbare în viața noastră, deschide porțile către o lume plină de posibilități. Prin principiile pe care le-am împărtășit, poți începe să aplici aceste idei în fiecare zi, preluând controlul asupra minții tale și acordându-ți inima cu dorințele tale. Dacă fiecare gând și emoție pe care le simțim sunt o sămânță pentru realitatea noastră, atunci acest moment este ideal pentru a semăna ceea ce dorești să vezi înflorind în viața ta. Acest proces necesită iubire și perseverență, dar după cum ai văzut, recompensele sunt profunde și de durată. În această călătorie spre trezire, intenția noastră este să te ghidăm și să îți oferim cunoștințele și motivația de care ai nevoie pentru a trăi în armonie cu adevărata ta esență. Canalul Întoarcerea la Esență este plin de resurse și videoclipuri create special pentru a te ajuta să cultivi o conștiință elevată, în pace și plină de energie pozitivă. Fiecare videoclip pe care îl împărtășim
este conceput pentru a aprofunda aspecte diferite ale manifestării, iubirii de sine, puterii minții și conexiunii cu ființa interioară. Aceste principii nu doar că ne ajută să ne îmbunătățim viața, ci și ne transformă, făcându-ne ființe mai conștiente, capabile să contribuie la bunăstarea lumii. De aceea, te invit să te abonezi la canalul nostru. Făcând acest lucru, vei deveni parte dintr-o comunitate dedicată creșterii personale și trezirii spirituale, într-un spațiu în care fiecare dintre noi poate învăța și evolua. Ne-ar plăcea să devii un membru activ, împărtășindu-ți experiențele și reflexiile în comentarii și făcând parte din această misiune de a ridica conștiința colectivă. Fiecare videoclip, fiecare cuvânt pe care îl împărtășim, are intenția de a-ți reaminti că ești o ființă puternică și completă, capabilă să depășească orice provocare și să își atingă cele mai profunde vise. Abonându-te, vei fi la curent cu noile videoclipuri și conținutul creat special pentru a te însoți pe acest drum al autodescoperirii. În plus, dacă simți că acest mesaj a rezonat cu tine, te încurajez să împărtășești acest videoclip cu persoanele dragi ție. Cuvintele și învățăturile pe care le-am împărtășit aici au puterea de a inspira și de a motiva pe cei care caută o schimbare, pe cei care doresc să-și redescopere adevăratul sine și să trăiască o viață plină de sens. Poate ai un prieten, un membru al familiei sau o persoană dragă care trece printr-un moment dificil sau cineva care pur și simplu dorește să găsească puțină pace și claritate. Împărtășirea acestui mesaj poate fi cadoul de care are nevoie pentru a începe să vadă viața cu alți ochi, cu o minte deschisă și un suflet împăcat. Împreună putem extinde acest mesaj de iubire și speranță, atingând mai multe vieți și semănând mai multă lumină în această lume. Canalul nostru, Întoarcerea la Esență, este plin de conținut conceput pentru a te menține inspirat și conectat cu adevăratul tău potențial. Fiecare videoclip este un instrument, un recordatoriu că iubirea, pacea și abundența sunt posibile atunci când ne aliniem cu esența noastră. Te invităm să explorezi tot conținutul pe care l-am creat, deoarece fiecare videoclip aprofundează aspecte esențiale ale vieții și dezvoltării personale. De la tehnici de vizualizare, ghiduri de meditație, până la instrumente pentru a cultiva pacea interioară, toate videoclipurile fac parte din acest drum către trezire. Prin această bibliotecă de înțelepciune, poți construi o viață care să reflecte pacea, valorile și visurile tale. În încheierea acestui audiobook, vreau să-ți las un mesaj plin de iubire, pace, bucurie, speranță, motivație și vibrații pozitive. Ești o ființă puternică și completă, capabilă să-ți transformi viața, fie ca pacea să-ți aducă liniște în fiecare clipă, fie ca iubirea să-ți călăuzească pașii și să atragă experiențe armonioase, fie ca bucuria să-ți amintească mereu că viața este un dar, fie ca speranța să-ți lumineze drumul chiar și în momentele dificile. Mergi înainte cu motivație și primește tot ce universul are mai bun de oferit. Îți mulțumim că ne-ai însoțit în această călătorie de autodescoperire. Acesta este doar începutul unui drum plin de înțelepciune și transformare. Nu ești singur în acest proces. Cu toții facem parte dintr-o trezire colectivă, o evoluție către o viață de iubire și plenitudine. Abonează-te, alătură-te nouă și împărtășește acest mesaj. Împreună creăm o lume în care fiecare ființă poate trăi în armonie cu esența sa și se poate bucura de o viață împlinită.